nostru a fost ales pentru filmare, ci că vor să vază cum îmbină militarul de timp NATO armata cu viața de familie, mă. Domn Sărge, dar pe cine o să filmeze? Că noi n-avem familie. Familie, mă? Dar nici dumneavoastră n-aveți. N-are nimic, o să am. Haideți să vă Wow. Cine-i doamna? A, doamna e soția mea, l-ați cunoscut-o mai devreme. Soția? Da. Păi soția nu e... A, nu, e soacră mea, domnul. Dacă vă spune soacră mea, are 97 de ani. Vedeți ce bine să țin la vârsta. Pe lor repaus. Băi, fiți atenți la mine. Domnul general vrea să filmeze o zi normală din unitatea noastră. Ce faci, sergent? Dar calculam unghiurile de filmare, șeful, pentru domnul general. Să-i filmăm și lui, nu? O zi normală înseamnă deșteptare, spălat, mâncat, instrucție și stingere, bineînțeles. Adică ne filmează 24 din 24 ca la reality show-urile alea, șeful? Nu mai, vă filmează câteva ore. Dar în astea câteva ore, voi trebuie să faceți tot ce se face într-o zi normală. S-a înțeles? Adică să mâncăm de 3 ori? Nu mă, vă prefaceți doar că mâncați. Faceți și voi playback ca artiștii. Băi, nu cumva să vă atingeți de mâncare, că vă răd. Vedeți că e închiriată pe bani grei. Ce-ai fost, sergent? Ce-ai făcut azi noapte? N-am vorbit eu la telefon, șeful! Mi-ați făcut și adiționale. Nu să trăiți! Adică nu noi! Domn sergent a ordonat să nu se atingă nimeni de telefon, că mă calcă în picioare! Că să nu vă ia inima, șeful, când vine factura. Eu am avut grijă de... Nu? Hai, gata cu vorbăra aia și mergeți și repetați secvența cu spălatul. Acum vine omul să... vă filmeze. Mă, s-a înțeles? Am ce să treci! Fărăcioșilor! Mă-aș imediat toată lumea la dușuri, că vă calcă picioare! Ordai! Hai, dracu, ofticojo! Atenție! Motor! Acțiune! Doamnelor și domnilor, așa începe o zi din viața ostașului român. Este ora 5:30 de dimineață și bravii noștri ostași se pregătesc pentru o nouă zi de instrucție. Apa caldă, care a înlocuit tradițional la cișmea rece, face ca trezirea de dimineață să fie mult mai plăcută pentru tine din imagine. Iată! Liniște! Liniște, motor!
Acțiune! E, și după revigorantul duș de dimineață urmează o masă copioasă. Soldații noștri au nevoie de vitamine și calorii din belșug pentru a fi în formă maximă la orice solicitare. A, nu vă speriați că ei mănâncă foarte puțin, gândindu-vă că țin la siluetă. Nu, nu, eronat. Ei nu au poftă de mâncare pentru că beneficiază de 6 mese pe zi și toate la fel de îmbelșugate. Priviți, suntem la prima oră de dimineață și soldații noștri sunt giftuiți. Da? Înțeles? Sunteți gata, băieți? Da, să trăiți! Atenție! Motor! Acțiune! Este ora 2 după amiază, când foarte mulți dintre dumneavoastră vă faceți siesta de prânz, bravii noștri ostași se află în poligonul de traz. Ei se pregătesc permanent pentru a vă asigura dumneavoastră liniștea și siguranța națională. Dar hai să vedem cât de bine sunt pregătiți. Atenție! Aveți răbdare să mă duc să filmez țintele de aproape. Ați înțeles? Da, să trăiți! Când vedeți negulețul roșu, mai trageți odată. Ați înțeles? Da, să trăiți! Hai, pregătește camera, să începem. Atenție! Or, acțiune! Auzi? Fii atent să-mi aduci aminte să scoatem asta la montaj. Atenție! Motor! Acțiune! Și... iată și rezultatele. Toate focurile trase de bravii noștri soldați au nimerit țintele în plin. Calificativul excepțional. Dar... hai acum să mai facem o dată tragerea cu tot cu soldați. Hai! Fetelor, mi s-a părut mie... sau ați fost și voi la instrucții? Vi s-a părut? Mai să fie. Înseamnă că sunt doi soldați care vă seamănă leit. Da, probabil, da. Mamă, ce-am mai dormit. Mamă, ce-am mai vegheat la bunul mers al instituției, eu? Sergent! Oh, domnule general, vă salut! Mulțumesc, dar ia spune-mi, unde am umblat? Că te caut de o zi. Eu n-am umblat, mamă. Vai, dar ce bine arătați! Da, ce mai faceți? Bine. Uite, stau de vorbă cu fetele astea frumoase și gata, am terminat, plecăm. Da, nu e nicio grabă, stați liniștit, ele sunt la dispoziția noastră și eu de altfel, dacă poate. Vreți să ieși pe bătrână... Nu, las-o să se odihnească, e bătrână, nu? Da? Îmi pare bine că ai o familie foarte frumoasă și un colectiv excepțional. Dar să știi că, uite, eu mă mir cum n-ai fost propus până acum pentru avansare. Hai, lăsați, domnul general, că noi suntem militari de carieră, nu vânători de recompense. E comandare, că vă spar. Atunci, ca să nu vă mai rețiu, vă las și vă urez succes cu filmulețul și de-abia aștept să-l văd pe TV-ul. Foarte bine, foarte Reiți, bine. Reiți, cu respect. Plecați. Da. Competent, omul. Cred că o să-i fac o propunere pentru avansare. Băi, dar nu vă mai deranjează că am eu formularul gata completat pentru toată compania. Trebuie decât să semnați aici, mă rog. După ce
că sunteți foarte frumoasă, sunteți și inteligentă. Să mă mai strâng o dată. Bărbați! Alo! Domn general! Șeful vă e rău? Tataie! Că stai, mă, tâmpitule, vrei să dai într-o general? Domn general, domn general! Nu muri! Domn sergent! Domn sergent! A semnat? Nu, a murit. Îndurerată asistență, ne-am adunat astăzi aici pentru a cinsti memoria unuia dintre cei mai valoroși militari de carieră ai armatei române, generalul Gostat. Materialele sale pline de pasiune, reportajele sale obiective, dar și critice, au mobilizat generații de rândul și au dat încredere ostașului român. Astăzi, la ceas de tristă despărțire, vă propun să-i aducem un ultim omagiu celui care a fost generalul Gostat. În acest sens, vă propun să vizionăm ultimul său material realizat chiar la noi în unitate. Sergent, caseta! Atacați! Caseta! Să pui bine caseta asta, să nu încurcăm naibii cu aia de emisii. Hai, șeful, ce e prima dată când filmăm gafele soldaților? Să ai, soldații ca soldații, dar vezi că sunt secvențe în care mai apar și eu. Ziceți, fetelor, ziceți că vă ascult! Vă spun, este un soț model, se ocupă și de mine și de ea în mod special. Da, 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 da. Ce ți-a zis, mă, tactu, să te mai epilez? Ce m-aș mai ocupa și eu de voi? Acesta este comandantul echipei speciale. Cu siguranță, în aceste momente, pune la punct un plan de acțiune sau o strategie. Sergentul doarme în continuare. Sigur a avut o misiune azi noapte. Sergentul continuă să doarmă. Sau o fi murit. Pânenică, eu zic să sunăm la infirmerie. Ne scuzați, este un montaj trucat ca să mai destinde un pic atmosfera. Sergent, mai derulează caseta, te rog. Cat! Cat! Mersi! Mersi!
suntem la prima oră de dimineață și soldații noștri sunt giftuiți. Da? Cârți? Idioților, ce faceți, mă, acolo? Ați mâncat plastice! Aia a fost mâncare de butaforie, mă. Uite, mâncare adevărată. E aici, mă. Hai acum să mai facem o dată tragerea, cu tot cu soldați. Hai, atenție, băieți. Mai facem o dată tragerea, ca să se vadă concentrarea pe fața soldatului. Ați înțeles? Da, băieți! Nu trage nimeni decât la comanda mea de foc! Ce faci, bă, nu filmezi? Fiți atenți. Nu trage nimeni înainte de comanda mea foc! S-a înțeles? Da, să trăiți! Sergent, oprește imediat caseta, ce-i asta? Păi ce-ți fac, șef? Asta era singura casetă pe care avea mort în buzunar. Așa cinstiți voi memoria soțului meu, idioților! Nu vă e rușine! Nu vă e rușine! Domnule, ce mi-a spus? E o eroare! Nu vă e rușine, idioților! Vă bate joc de soțul meu! Nu vă e rușine! Nu vă e rușine! Nu vă e rușine, idioților! Vă bate joc de soțul meu! Nu vă e rușine! Facă mare pe moțuică! Idioților! Dacă nu-l credeam mort pe general și nu vizionam caseta la necrolog, o duceați la televiziune, mă! Ajungeam de râsul lumii! Fete șeful, tot rău spre bine! Bine că n-a murit! Și rușinea lui nevastă s-a cine o spală, mă? Mă sacrific eu, șef! Eu spăl eu! Jur că dacă știam că-i numai leșinat, nu puneam caseta! Ce m-a ajuns să spăl rușinii? Păi de unde să știi tu, sergent, când voi lipsiți în mod sistematic de la cursul de prim ajutor? Nu e adevărat, șef, am fost la toate! Hai tu! Măi, Chiorete, exemplificăm tu, te rog frumos, resuscitarea în caz de preinfarct. Dacă îmi permiteți, domn comandant, dar e gură la gură. Și ce? Păi, știți, trebuie să leșine cineva pe bune ca să ne vină imboldul, că altfel, bărbat la bărbat... Corect, șefu, că simulăm e una, că mă înțelege, vorba aia, bărbat cu... Îți vine să și... Serios? Deci vă trebuie un imbold, vă trebuie un leșin real. Da. Păi atunci să vă stimulez un pic. Stimulați. Începând de mâine, sunteți toți retrogradați. Ce bine să vii numai soldat amărât. N-ai ce să pierzi, nu? Da. Nu mai poți să mai primești nici pachet de la mămica? Iar tu, domnișoară, de ce te bucuri? Nu mai ai dreptul la farduri. Ia zi, trașcă, ai destul material didactic acum. Domn comandant, asta este factura de telefon. Liber. Adică să le fac eu respirație gură la gură la toți? Drept? Pe loc repauză. Păi la ce mai mă pui preț să-i pun un drept dacă le dai pe loc repauză? Băi, și mă atale aici să-mi bag piciorul. Nu mă? Da? Așa e.
idioților! Bă, dacă mai ești odată idiot, te crăp! Auzi? Că nu suntem noi pe taia ta de joc, că ai zis, ai colonelul, vorbești cu cuvinte de-astea și plinitoare! Idiot, mai zi odată idioților, dacă nu te crăp! Hai! Dacă îmi zici pe aia cu... Să nu-mi zică! Idioților! Mă, ce te-am zis? Rămâneți cu noi. Revenim imediat. Și cu rușinea nevestisi, cine o spală? Eu, șef, o spăl eu! Ce-am ajuns să spăl rușinica? Da, cum și cu rușinea nevestisi? Și rușinea nevestisi, cine o spală? A, ieșim din cadru. Da. Opa! Hai că nu mai e niciun racord acum, da? La revedere! Sergiu, ce e asta? M-a rupt instrucția asta, auzi? Acum, nu puteam să ne facem și noi miniștri sau portari pe la vreo întreprindere, ceva? Mă rog! O vașă! Bagă! Hai la... Domn sergent, dar vrem și noi, că numai dumneavoastră vă face! Îmi face pentru că mă iubește și mă respectă, pupăză! Nu mă? Nu mă? Normal, șefu, cum ne? Hai, domn sergent, vă rugăm, măcar câte 2 minute la fiecare și după aia luați înapoi. Ia uzi, băi, dar ce sunt eu, bă, aparatul vostru de masaj, să mă pasați de la unul la altul? Gura, bagă acolo. Hai, domn sergent, îl dați. Bă, trașcă, nu mai insista, mă, Iurea, tu nu știi că nevasta și masorul nu se dă, bă, că prestează lucruri intime? Ce vrea cu băncerta lucrurile ai învățat în viață? Are dreptate. Coace! Da, șefu! Vino la mine să-mi faci un masaj. Da, șefu, vin imediat! Imediat, reculindu-mă. Maseorul și nevasta, ce că nu se împrumută, a? Bă, bine măcar că nu sunt surat, auzi. Haideți, domn sergent, ne-ați mai făcut și poftă de masaj. Auziți, dar... Ce, mă, noi n-am putea să punem mâna și noi pe un maseor de ăsta profesionist să ne facă masaj? Păi dă uite, bă, Chiurete, ce crezi că ăștia crește așa pe stradă, libertate? De pe internet, șeful, păi n-a zis că acolo găsim orice? Păi stai așa, și atunci Gogoașă, ce mai face? Lasă-l dracu pe Gogoașă, bă, că la oricum nu se pricepe deloc, un ageamiu de lămăsa încolo. Hai mai, merge la calculator până nu se ocupă mai bine, nu? Da. Se află după internet și hai, repede la calculator! De când așteptam momentul ăsta, în sfârșit o să mă simt din nou femeie. Cum dracul ai fi prostit? De cât nimic, bună și asta. Numai să nu-i văd naibii fața, că precis să moare libidoul.
știu, mă aș pe sectoare că te calc în picioare. Te licioară puțin. Care știi, mă, să intri pe net? Eu, domn sergent. Păi și atunci ce dracu mă lași, mă, să stric pedicura pe internet, pace? Trece cu acea și bagă. Mă, mă, dacă rupeam unghia asta de muștar, dacă nu vă terminam, auzi? Masaj. Aha. Opa! Domn sergent, ne întreabă dacă masaj normal sau masaj de la erotic. Normal! Păi erotic. Dați-mi repede o foaie de hârtie să notez niște numere de telefon. Dați-mi o hârtie lor ăsta, ce stați voi uitați ca fitele la DVD-ul. Cita... Ia, mă! Păi, bă, pupăză, una mai mare nu găseai, mă! Lasă-mă, tu umple-o cu numere ca să avem de unde să alegem pe cea mai meseriașă! Ah, ce bine e! Băi, de ziua mea o să te pun să-mi faci non-stop! Non-stop, șeful! Aha, eu zic să te antrenezi, că azi mâine e! Ai prezervativ? Nu! Pune-ai tu? Eu! Normal, doar ești femeie! A zis femeie! De obicei, gagicii le-aduc prezervativul, ca să fie sigure! Păi normal, noi facem totul! Stai aici să văd ce găsim! Haide-mă, măcar unul! Unul singur vreau! Amărâții naibii! Ce naiba să facă ăștia cu așa ceva? A, dracu viață! Nici măcar unul, mă, când am și eu nevoie! La ăsta nici măcar nu mai mă uit! Gogoașă sigur n-are așa ceva! Da! Calendarul! Da, corect! Gata, domn sergent! Astea sunt! Ia de-aia, mă, wow! Cum, mă, și toate astea fac masaje de-alea? Toate, domn sergent. Wow, păi atunci eu zic să le chemăm pe toate acestea, le facem o preselecție de-aia, mă, înțelegi? Da. Face, domn sergent. Băi, noi ca jurul acu trebuie să fim imparțiali, le încercăm pe toate, nu? Hai să dăm telefoane! Deci așa, am fost peste 8 până pe 3, de aici am 10 zile nefertile, fix până pe 13. Zic, ce naiba e asta? Zic. E ziua comandantului! Să le spun și la amărâția aia, că sigur ăștia au uitat. Așa, deci, pe 13 și azi este vineri 12! Yes! Mersi, Doamne! Ce faci, bă, cocoașe, aici? Umflu balane pentru ziua lui șeful, nu vedeți? Bă, tâmpitule, bă! Ziua lui șeful e de-abia luna viitoare! Nu, domn caporal, e ori azi, ori mâine. Mi-a zis domn comandant, nici el nu mai știe sigur. Păi, nebunit, ia du-te, mă, trească și uite-te la calendar, că noi avem notată clar ziua lui șeful. Hai, pogalarci! Bă, mâine ziua lui domnul comandant! Sper că n-ați uitat! Puneți voi bani și pentru mine, dacă îi luați cadou ceva acolo și vi dau eu! Auzi, mă! Dar ziua lui domnul comandant nu era noiembrie? Mă, da, mă! Ia stai, mă, că mă duc eu să-l văd, mă! Ia uite! Auzi, mă, alea nu sunt prezervative? Ba da! Mi le-a trimis, mă, mica, dar cum n-am ce să fac cu ele, le umflu pentru ziua lui șeful. De unde le-ai luat? De la mine, din Raniță.
Apropo, băi, care mi-ați aruncat băranița pe jos, că mă sparg! Mamă, ce tare e Gogoașa! O să vezi că de tare ești. Auzi, Gogoașa, dar nu-mi dai și mie unul? Nu mai am fată, că le-am umflat pe toate. Tâmpitule! Bă, dar ce aveți toți cu ziua asta, nu șeful, bă, că m-ați nebunit, că suntem de-abia luna lui octombrie! Băi, Fiorete, mă, dar nu vrei un pic rușine, mă? V-ați uitat, mă, și voi un pic pe calendarul ăla să vedeți că mâine e ziua lui șeful, mă? Ha? Ia zi, ce-i luăm cadou? Mâine? Măi, dar ce trece timpul, domn sergent? Parcă ieri eram în octombrie, na? Da, dragă, știi ce bine masează? Hai că l-aduc odată și acasă să-ți facă și ție. Ce? Nu! Nu mă uit eu la filme din alea. Băi, terminați o dată că vorbesc la telefon! Nu, dragă, nu e la mine în birou. Se aude de afară. Cred că a venit iepuraș de la instrucție și gâfâie. Da, da. Nu, nu e orgie, nu, nu. Bineînțeles. Nu, dar nu-i nevoie. Nu, nu, nu. Auzi, dar tu ai analizele la zi? Ai nebunit, doar sunt soldat. Corect! Auzi, fată, dar tu e sigură de calendarul ăla? Ai nebunit, doar sunt femeie. Roș, dacă vine nevastă mea aici din cauza ta, te omor! Deci, cine face astăzi chieta pentru cadou comandantului? Cine face de obicei, băi, cine e cel mai competent, sergentul? Hai, marcați banul acest. Stați puțin, domn sergent, că încă nu ne-am hotărât ce-i luăm. Și dacă nu ne-am hotărât, nu știm cât trebuie să cotizăm, na? Da. Eu zic să-i luăm... Ce să-i luăm? Mai bine dați-mi mie să iau, că eu oricum mă duc la farmacie. Mă rog. Deci ce ziceam să-i luăm? Lasă ce ziceam, marcați banul, că acum vine alea masozele și pe urmă mai vreți niciunul să plecați după cadou. Că a venit cazicile. Hai, marcă banul acela. Auzi, șeful, dar dacă tot ne-am chemat noi pe meseriașe, n-am putea să le spunem să le... Facă la șeful un pic de masaj de ăsta. Cadou din partea noastră. Vrei, mă, să-i facă masaj lui șeful cadou și atunci nu mai trebuie să-i facem noi cadou, nu? Da, mai ales că noi avem și soldele mici-mici. Așa, mă. Așa e, domn sergent. Și nici nu e bine să-i luăm prea multe cadouri, că păream lingă și nu. Corect. Ce-o zic tot aia? Bă, dar dacă vă pune mama dracu să veniți pe șestache cu cadouri la șeful, dacă nu vă sparg! Se poate, șeful. Vorba-i vorbă. Țâmpitul dracu, am plut dormitorul de prezervative, zici că e bordel agia, că dacă nu nebunesc. Opa, Gogoașe! Ce-ai bătăluț acolo? Am un cadou pentru dumneavoastră, domn sergent. Vai, ce drăguț ești! Pentru mine, nu pentru șeful, pentru mine! Oh, nu, vorba-i vorba! Pentru dumneavoastră, pentru că vă iubesc și vă respect! Ce drăguț ești, doamn, dracule, în gău ce bă... Opa! Stai așa, pupăză. Ia uite, ia și Chiorete. Hai, vină cu ace, nu pleca. Ce aveți, mătăluț, acolo? Bănuiesc că e cadou lui tot pentru mine, nu? Da, adică nu. Al meu e pentru pupăză. Pentru pupăză. Așa, tu pentru Chiorete, nu? Da, și al meu e pentru Chiorete. Știți, ne-am gândit să ne facem cadouri între noi ca să ne mai îndulcim și noi viața. Vai, uite cum își fac ei cadou. De soldele alea mici, mici, vă faceți voi cadouri. Ce bucă și cadou. Mă ambalajul e măriț. Mai dragul ce zic. Ce v-aș trească?
spus. Lasă, nu mai ascunde cadou, că l-am văzut. Nu cumva e tot pentru mine? Tu... Da, e pentru mine, tu... dar nu mai luăm. Nu e pentru șeful niciunul. Pentru mine, toate și... Voi nu mai luați cadouri și vă mințiți superiorul și vă bate joc de mine și vă calcă picioare de egoiști. Toată lumea cadourile ei și bași pe sectoare. Mai repede acum calcă în picioare, mișcă! Mișcă! Ligă-i dracului! Mă, ce-o la șef acum au fost? Da! Da, dragă, câte chile să iau? Da, mai tace, puraj din gură că vorbesc la telefon! Nu, e iepuraș care face fitness. Nu, mamă, dragă, la mine în birou nu-i nimeni. Uite-te și tu. Da. Te-ai cu... Alo? A închis? Te omor, iepuraș. Mulți-am trăiască, mulți-am trăiască, la mulți-am șeful, care nu e aici zicând că bău, dar mi-și las că-i las un bilet azi, bă. Care v-a zică? La mulți ani șeful. De la sergentul Mârlanu cu nețărmurită dragoste și respect. Cine să trăiască, cine să trăiască? Oh, mor! Bă, ăștia au înnebunit? Te bune! Domn sergent, dar unde sunt cadourile? Și cadouri, mă, cadouri și le-am pus eu bine undeva. Ce te interesează, pătrul? Le-am pus la păstrare, ca să le aveți și altă dată. Dar, sergent, au venit măsuțele. Foarte bine, cocoașe. Păi atunci pregătește-le că trebuie să apară și șeful. Hai, marci pe ele. Șase, șef. Unde e amețită de iepuraș, mă? Mulți-am trăiască, mulți-am trăiască. Hai, mă, doi, trei și... Mulți-am trăiască, mulți-am trăiască, la mulți-am! Mulți-am trăiască, mulți-am trăiască, la mulți-am! Mulți-am trăiască, mulți-am trăiască! De ce, șef? Mai e până la ziua mea. A, lăsați, șeful, ce mai e, două, trei ore. Și, a, plus asta, era să uit, v-am pregătit și o surpriză de neuitat pentru cariera noastră. Un super masaj, dar super, super, șeful. Ia, luați loc pe pas, vedeți, dă-te un chioret. Luați loc, șeful. Așa, cu capul la joale, așa. Relaxat. Gogoașe mi-l face? Gogoașe, gogoașe, gogoașe. Hai. Marge afară toată lumea, lăsați-l pe șef. Trașcă! Marge, marge! Gogoașe, rămâi tu, mă! Vă rog frumos, doamnă, nu aveți voie aici! Ce vorbești, mă, tilicare? Tu știi cine sunt eu? Sunt soția comandantului, mă! Prezervative și cadouri pentru fufe, a? Nu-i orgie, a? Nu-i orgie. E, las că ți-arăt eu ție, mă. Ce bine. Băi, gogoașe, dar ai mai slăbit, mă? Ce-o
George, ce faci, mă? Mamă! Ce faci, eu, mă? Nu, mă, băieții, ce nu, mă? Ce nu, mă? Ce nu? Plecați nenorocitelor de aici! Ce căutați aici, a? Ce căutați, mă, aici? Ce căutați? Și tu ce faci, mă? Ce faci, mă? Ce faci, mă? Ce faci, mă, cu asta, mă? Ce faci aici? Știți, noi am... Gura! Am tăcut să vreți! Iubi, a fost o încurcătură. Au crezut că este ziua mea. Cu o lună înainte. Da, știți, am rupt din greșeală fila cu octombrie din calendar și toți ne-am uitat pe noiembrie. Adică fila e noiembrie? Eu mi-am calculat perioada nefertilă pe noiembrie, mă! Iepuraș, ce, mă? O fi de la fitness. Primiți și mămici NATO. Salut, băieți! Hai să-mi bag una! Să nu reșim pe rând! Dă-ți, marineați! Dă-ți că mă calc în picioare! Anda Rusu, psiholog și doctorant în psihiatrie. Mărlanu Ferdinand. Sergent și cuceritor în același timp. Dați-mi voi să vă prezint restul plutonului. Caporal Pupăză. Caporal Pirete. Soldat Trașcă. Și libidinosul de gogoașă. Mai zic că e libidinos. Potorește gogoașă. Tic-tac, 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 tic-tac. Eu, Mihai Voivod, domn al țării românești și al întregii Moldove, voi următoarele! Auziți, dar ce, mă, noi n-am putea să punem mâna și noi pe un masor de ăsta profesionist să ne facă masaj? Păi de unde, băi, Chiurete, ce crezi că ăștia crește așa pe stradă, în libertate? Păi pe internet, șeful, n-a zis că acolo să găsești o carce. Gato, gato, Plato, Plato, la Plato, la Plato. O carce, o carce. Țigănească somaleză, ce-i asta? Te, păi, numai decât faci buza aia de câmpit. Buza aia de iepuraș. El, mă, el, da. El nu e cadou. Ca mors. Hai că acum nu mai râs. Lucrează la transmisiuni? Hai! Glumele de militari, știi? Rămâneți cu noi, revenim imediat. Vă rog frumos, doamnă, nu aveți voie! Ce vorbești, mă, tiricare? Tu știi cine sunt eu? Mergeți, doamnă! Ce bine! Băi, gogoașe, dar ai mai slăbit, mă? Mamă, șef, cu 4-5 picioare, să mor eu! Se vede? Ridicați, ridicați valiza! Thank you.
știu că s-a râs bine, domnul psiholog. Ia zi, ne vedem diseară? Nu știu, stai să văd dacă pot să obțin o permisie de la domnul comandant. Vin eu să te iau? Nu, nu, las că vin eu, că nu știu la ce oră scap. Oata, n-ai pișit, dar ar drage să... Ce mai... Drage, ce ți-a mai făcut iepuraș? Nu iepuraș, domn sergent, o nesimțită la alimentară. Tu voi ați mai pomenit așa ceva, fiți atenți. Vreau să iau muștarul din raft. Mă rog, am văzut că era ultimul. Când să-l pun în coș, văd că nu mai am loc. Îl pun la loc în raft ca să-mi fac loc în coș. Și vine una și mi-l ia. Cum ți-l ia, mă? Cu mâna de un caporal și vrea să plece cu el. L-ai măscărit, mă! Oho, și încă cum? Stai să vedeți, îmi zice că, păi stai puțin, că așa e regula la alimentară. Dacă pui înapoi în raft ceva, se consideră că nu-l mai vrei și poate să-l ia oricine. Mă trași că pe asta cam așa, băi, dau dreptate. Domn sergent, o pusesem la loc doar ca să-mi fac puțină ordine în coș, de ce nu pricepeți? Și ia dau să știe, mă, că ce ai scris pe el vândut? Dar nu se face așa, nu-i corect, domn sergent. Dacă ai pus mâna pe un lucru, să știi, e al tău, domne. Așa. Nu, nu, nu-i cinstit. Și atunci pachetelul meu de la mămică, de ce nu e niciodată al meu? Să știți că eu îi dau dreptate lui domn sergent. Da, mă, așa e, și eu la fel aș fi făcut. Îți luam buștarul, domn, te vedeai, mă. Domn sergent, asta e o aberație. Auzi, pupăză. Vezi că-ți dai o aberație pe stuiec, vezi că imediat îți sare muștarul. Păi ce, mănânc la hata, cină pomană? Ăsta... Mă rog! Ce-i spune disperaților că s-aude de afară? Băi, iepuraș, mă, tu care ești neutră, fii atent aici. Dacă te duci la alimentară, iei un obiect și îl pui înapoi în rat ca să-ți numeri banii. Ce înseamnă? Hă? Că ești tâmpit, mă! Și nu pleacă, mă, de acasă fără să știe câți bani are. Nu, frăi, n-ai înțeles. Dacă ai luat un obiect în coș, l-ai pus pe raft înapoi, înseamnă că nu mai e al tău. Ia lui cine pune mâna pe el, nu? Da. Da. Stai, mă, stai puțin, dar dacă îl pui înapoi în raft doar ca să-ți faci ordine în coș, atunci acum e, hă? Atunci asta înseamnă că... Lăsați-mă, mă, cu tâmpenile voastre, că dacă și... Corect, atunci se aplică regula alimentării. Cine a pus mâna pe borcan, ia lui muștarul. Gata. Asta e. Domn sergent, să vă spun una. Mi-a tras un gagic de muriți. Mor eu. Că mor tu, te acolo de harpie. Păi ce, să mor eu? Să-mi iei tu gradele mie să ajungi în locul meu, sergeantă? Șeful, stați liniștit. E beton și e psiholog. Aoleu, și orb. Ofticosule. Păi și atunci, cum dracu să uită, mă, la fața ta? Șase, șeful! Valideați! Let's! Pălore pauză! Pălore pauză, mă! Băi, vedeți că trebuie să faceți un control psihologic. Așa cer ăștia de la NATO. Iar șeful! Iar Chiorete! Așa scrie la regulament, din șase în șase luni. Șeful, am eu un prieten psiholog și dacă vreți îl aduc chiar acum aici. Da! Iepuraș, las! Că tu ai altă treabă. Trebuie să te duci până la secția de poliție în colț, așa că aranjează-te un pic. M-a sunat comisarul Dan și mi-a cerut o blondă împrumut pentru o confruntare. Haide, șeful, nu mă puneți să mă bag. Nu tocmai acum, că am și eu diseară o șustă și nu pot să apar plină de vânătăi. Iepuraș, ia o pauză. Confruntare, în termeni polițienești, înseamnă când victima identifică agresorul dintr-un grup de posibili suspecți. Tu trebuie să fii doar la număr acolo, ai înțeles? În plus de asta, psihologul este deja pe drum. Hai, fugi! Ce văd, dar care-i șmecheria? Ce, ăștia are impresia că noi suntem nebuni? Măi, e bine că au doar impresia. Eu câteodată sunt convins. Numărul 5, stai nemișcată, te rog! La stânga? A, cealaltă stângă, te rog, numărul 5. Mă scuzați? Nu e
e șeful. Mie dacă mi-a cineva lucru pe care pun mâna, îl omor. Așa, mă, și mie dacă îmi lași borcarul de muștar pe raft, eu ți-l iau, mă. Ce faci, mă omor? Ia, omor, mă, mă. Are dreptate capralul pupă ăsta să trăiți. Taci! Taci! Domn caporal, dar să știți că n-are dreptate. Domn, să încerca de nedreptate. Gogoașe, taci că și așa m-a enervat aia la elementară, taci! Nu, că... Tot pe muștarul ăla vă certați, mă? Gura! Că te nebunești, mă, tine! De capul meu, sunteți tra-la-la, nenică! Noroc că a venit psihologul! Bare, bare și de-aile! Salut, băieți! Salut! Hai să-mi bag una! Să nu reșim pe rând! Dă-ți, marineați! Dă-ți că mă calc în picioare! Mă scuzați, dar trebuie să iei mai tare, că știi țărani, da, da, gălați de Igor. Da, da, înțeleg. E militar și... Andarusu! Psiholog și doctorant în psihiatrie. Mărlanu Ferdinand. Sergent și cuceritor în același timp. Dați-mi voie să vă prezint restul plutonului. Caporal Pupăză. Caporal Chiorete. Soldat Trașcă. Și libidinosul de Gogoașă. Mai zic că e libidinos. Potorește Gogoașă. Bă, deci... Mă rog, știți de ce am venit, da? Pentru cine? Normal că știm. Păi atunci, n-o să vă țin mult. Dar de ce tu nu e ține? Păi dacă cine n-aveți probleme, n-am de ce. E, cum nu avem probleme? Suntem terminați toți, numai? Da, terminați. Bine, uite, dacă sunt probleme, vă aștept la sala de seminar. Dar veniți pe rând, da? Da! Yes! Yes! Păi nu, unde ești? La control, da. La control? Coada e în partea, e la altă, la control. Ce ai văzut? Hai și voi la coadă după Pupăză. Vrei te marci? Hai! Da, intră. Permiteți? Ia zi, ce ai făcut la poliție? A fost super, șeful! Mai mi-au dat și bani. De așa se procedează. Măi, dacă ți-a plăcut, te mai trimit. Da, ce fac și o rugăminte? Vă rog eu frumos, pot să plec și eu diseară 2 ore? De ce? Păi trebuie să mă duc să-mi iau niște haine, mai ca lumea, că cu jerpeliturile astea vă fac de râs data viitoare. Bine, du-te. Să rămână, să rămână! Mai vă mai împingeați! Stați locului, stați cu Gogoașa! Valiniați! Valiniați! Că mă calc în picioare! Drept! Am zis că eu mă duc primul la gagic, că eu mă duc primul și cu asta basta! Pupăză, marcă-mi un prezervativ bun. Păi nu mai am domn sergent, că mi l-a cerut Anca pe toate. Nici nu știu ce dracu face ea cu el. Dar la ce vă trebuie, domn sergent? Cu la ce trebuie, mă? Păi de ce crezi că ne-a chemat gagica singur, unul câte unul? Wow, corect! Sunteți genial, domn sergent! Eu, mă, Gogoașe, așa că ia dă tu făcuța până la colț, la magazinul ăla non-stop și ia și mie 3 cutii de prezervative. Trei, șeful? Trei, mă, că eu scau un leu și gagica e pe ton. Gogoașe? Da. Și mie 2. Deci, 2, 5, așa. Gogoașe? Și mie tot 2. Și cu 2, 7. Gogoșică? Da. 4 la băiatul. Și cu 4, 11. Ce 4, mă, ce 4? Și mie 5. Da. Și mie câte mi-au șeful? E nu ție, băi, ție ție un almanac de anatomie ca să vezi care e diferența dintre om și femeie. Nimic. Am luat eu de toate. Da, tu pregătește cuibușorul de nebunii. Te pup, pa! Așa. Deci, lumânări parfumate am luat. Acum îmi trebuie șampania. Tu înțelegi, femeie, că am lăsat-o aici dar să număr banii? Ce mă interesează pe mine? Regula e regula. Ai lăsat-o pe răpt? Înseamnă că e a mea. Multă lume nebună. Și acum mai îmi trebuie doar
prezervativele? Mă, nu mai vin odată amețitul ăsta, că... Gata, șeful ăla, dar n-am decât 5 pachete. Plăte! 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 Eu! Plăte! A fost ora 3. Să nu-mi spuneți că toți sunteți tra-la-la. Ba da! Bun, ok, am înțeles. Tu ești locomotiva, dar tu cine ești? Fochistul? Păi eu-i bacăr bun. Ce cărbun ești tâmpit? Păi eu sunt diesel. Eu, Mihai Voivod, domn al țării României și al întregii Moldove, voi următoarele! Gata, m-ați convins, dar o să vă văd mâine pentru că sunteți mulți și acum e târziu, da? Măcar că-mi sunteți simpatici și tot vă văd mâine. Pa! Suntem simpatici noi, da, dracu, a noastră, mă! A noastră și a urmașilor noștri! Da, iubitule, cum ești aici? Da, te văd! Vin imediat, mai am și eu ceva de luat. Te pup, pa! Nu vă supărați. Prezervative mai aveți? Nu mai avem. Cum nu mai aveți? Pare rău, a venit un soldat și le-a luat pe toate. Nu se poate! Ce faci, domnișoară? E cutia mea! Cutia! Nici nu mă gândesc, ați lăsat-o pe raft? Putea să o ia oricine. Regula alimentării. Ce obrăznicie! Pune cutia în coace. Nici nu mă gândesc, ce faci bata cu ea la vârsta asta, he? Dă-mi eu că fac scandal. Și ce dacă? E cutia mea, eu. Ce s-a întâmplat, nu vă supărați? Doamna obraznic, asta mi-a luat cutia cu cadourile, baloanele care le-am cumpărat pentru nepot. E posibil așa ceva? Minte! A lăsat-o pe raft, deci putea să ia oricine. Regula alimentării! Domnișoara, aici eu fac regula, așa că vă rog să-i dați cutia doamnei. Nici nu mă gândesc. Deci dacă nu-i dați cutia, chem paza. Domnișoara, a luat cutia, a pus-o pe raft, deci în momentul ăla ar fi putut-o... Nu-i zincit-o! Dă-i rău din mine, mă! Hoața mea, fura hoață! Demarează! S-a întâmplat ceva? Demarează că fac pe mine, mă! Intră! Bună ziua! Bună ziua! Anda nu a mai putut veni. A avut o urgență și m-a trimis pe mine. Unde sunt băieții? O secundă, vă conduc. Poftiți, vă rog. Auzi, șeful, eu zic să o lăsăm pe ea să decidă cu cine vrea să înceapă, da? Corect, tăticu, n-am nimic împotrivă. Hai, dați-i drumul și repetați-vă Dambla Geala, ca să pare normal când vine gagica. Începem noi! Da, hai, cocoașe, gata! Tic-tac, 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 tic-tac! Ce faci, mă, numai suntem ceas? Nu, astăzi suntem ceas cu bombă. Ce faci, mă? Nu mai ești fochist? Nu mai sunt, bă. Astăzi sunt vagonul de dormit și lasă mai ușor țignarul ăla ca să mă odihnesc și eu. Așadar, oștenii mei, Vordon, treceți prutul! Băieți, vă prezint noul psiholog.
Iraș! Inamicul Vordon să-l măcelăriți! Lata! Luați-i bergățile! Dă-te banele după cine, că-s cu trenul! Ar și la dracu, că și-a prins calul meu piciorul ea. Nu-i nimic cu astea, plecă mai departe. Dă scalic eu. Și pe jos sunt campion. Lata! Doctore, te rugăm, dă-ne drumul, n-avem nimic, suntem sănătoși cu toții. Da. Vedeți? Sindromul este clar. Toți nebunii se cred sănătoși. Dar sper să fie ceva temporar. Dați-ne drumul! O să le fac ceva liniștitor. Anu! Anu! Care este primul? Bine că ai venit. Vezi că m-a sunat comisarul ăla de la poliție și m-a întrebat dacă poți să te mai duci la o confruntare. Bineînțeles, doar e pe bani. Când? Acum. La revedere. Numărul 5, rămâi pe loc. Vine Bănuțu. Asta-i oața. Doamne, sunteți sigură? Foarte sigură. Nu o să uit toată viața. Vezi, veni și ridicați-o. Băi, dacă și la noapte mai dorm cu ăsta pe cap, la propriu, dar un singur după acoperiș. Ai înțeles? Da, să trăiți. Am înțeles. Domn sergent, permite să vă prezint mingea de golf. Bun, bunica asta, mă, pe cine dracu nimerește pe asta, mă, nu știa să-i cât mingile de biliard? Vorbim, bă, scorburica aia, cine dracu nimerește? Mai sapă! Ia stai, mă, așa, lasă-o, dracu, că mi-o soluție, mă, ce stai te chinuia de dracu. Ia de ce. Păi, da. Ce vreți să faceți, domnule? Aoleu! Hai, copacu! Vorbim mai târziu. Bă, dacă nu l-ați reparat nici acum, vă arunc după acoperiș, mă! Uite de ventilație, pe care e ceva de zic! Pupă, zi, ce stai, ce stai în drum, mă? Nu vezi că te lovesc dacă stai în drum? Păi și unde să stau? Unde să sunt mingea, mă? Pe acoperiș, șeful. Și acum trebuie să dați de acolo. Ce faci, mă? Nu mai ești vagon? Nu mă, sunt flacon! Ce a sunt flacon, mă! Nu mă, a sunt flacon! Ce fai, mă, mai știu? Aha! Ce faci, mă? Nu mai ești fochist? Nu mai ești fochist? Mă, după rușinea aia cu cărbunii, astăzi sunt vagon de dormit, bă! Te pui așa pe mine! Tu ai de zis! Incredibil! Incredibil, așa la pedant ai fi, nu e treabă. Deci ați urmărit o tăcută de omutu. Da, aia băi, Melio, nu ți iese tratamentul. Tot te duci la alt doctor. A fost 6 luni la ginecolog ca să-i scoată o măsea. Doamne, dar știi că a reușit până la urmă. Băieți! Am uitat să vă spun, s-a schimbat psihologul. S-a schimbat psihologul. Are haine multe, știi? Aaaa, hai, bă, George, bă. Băieți, s-a schimbat psihologul.
Rămâneți cu noi, revenim imediat. Bine, Bănuțu! Asta-i coața. Sunteți sigură, doamnă? Foarte sigură, nu o să vin niciodată. Băieți, veniți și puneți cătușele. Oh.